Arată senzațional. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie. Cu brioșele astea n-ai cum să dai greș. Privește și tu ce frumos au crescut. Poftele copiilor sunt poftele copiilor și de data aceasta am să fac special pentru copiii mei și ai dumneavoastră brioșe. Brioșe de casă. Cele mai bune, cele mai gustoase, așa cum îmi plac mie și alor mei. Ingredientele ce le-am aici le găsești acolo jos în descriere. Acum, fără să mai stăm prea mult la vorbă, hai să mă apuc de gătit cele mai șmechere brioșe ce le poți face vreodată. Hai să le pregătesc. Pentru început, 4 ouă. De astea cumpărate, că acum în perioada aceasta nu mai fac ouă găinile. Fac foarte puține. Așa că mai cumpărăm și noi din când în când ouă. Pun aici, peste ouă 1 gram de sare, pun aici, dulce fără sare, n-are valoare. După jumătate de minut, aici adaug nici mai mult, nici mai puțin de 150 de grame de zahăr. Zahărul n-am avut cu ce să-l înlocuiesc, pentru că miere de albine pusă la temperaturi înalte nu prea e bună. Mai bine zahăr. Așa că hai să pun zahărul, iacă-l și amestec bine sau mixez bine până când se face totul o cremă fină. Iată ce bine arată spuma mea de ouă. Acum urmează să pun o esență de vanilie, o fiolă de vanilie. Dacă nu ai fiolă de vanilie, pune zahăr vanilat. Dacă nu ai zahăr vanilat, pune extract de vanilie. Dacă nu ai, pune și tu ce esențe îți plac ție. Pun aici. Apoi puțină zeamă de lămâie. Să aibă așa un gust lămâios, să deschidă aromele. De-aia pun lămâie. Să zic undeva la 3 linguri de zeamă de lămâie. Iar dacă lămâia ta nu e bio, ei bine, nu folosi coaja. Pune doar zeamă. Dacă ai coajă de lămâie bio sau de portocală bio, o poți folosi. Nu am lămâie bio, respect regula, așa că dau înainte cu ce am. Așa era să uit. Voi incorpora, cât timp voi amesteca, 150 de ml de ulei. Să fac totul un soi de maioneză pentru brioși. Câteva momente mai încolo. Acum urmează partea uscată, iar în partea uscată privește ce am. 300 de grame de făină albă de grâu. Am să o pun treptat și am să continui să amestec. Uite așa, ca să nu fac un nor de făină, dau puțin cu paletele de la mixer și apoi voi mixa. Tot acum 10 grame de praf de copt și un mic secret, 50 de grame de lapte praf. Uite așa. V-ați prins, da? Aici se ascund aromele de lapte, de unt. De-aia brioșile astea vor fi nemaipomenite. Apoi am să hidratez totul cu, să zic, 100 de ml de apă. Dar dacă mai e nevoie, am să mai pun. Am să-ți arăt exact consistența ce urmăresc, să știi și tu ce ai de făcut. Deocamdată puțin și încep să amestec. Și asta a fost toată mișcarea. Iată, am pregătit aluatul pentru minunatele noastre brioși. Acum am să dezvălui un alt secrețel. Ce urmează să se întâmple și cum urmează să tratez acest aluat. Hai să-ți arăt cum arată aluatul pentru frumoasele mele brioșe. Uite-l aici. O consistență precum aluatul de la clătitele americane. Da, uite așa trebuie să fie. Am să pun capacul și am să duc acest aluat pentru o oră să se relaxeze la frigider. Motivul pentru care fac asta? Ei bine, am să-ți explic în pasul următor ca să vedeți logica din spate. Așa că cu aluatul o oră la odihnit la frigider. Să fie rece. Atenție! Cum puțină ciocolată nu strică niciodată, exceptând colțurile pe care le-au consumat cei mici ai mei, că mai vin și ei în vizită din când în când și mă mai ușurează de ingrediente. Și eu trebuie să o iau de la capăt sau să dau cu justificări. Am să tai această ciocolată în bucățele mici. Uite așa. Nu cred că e nevoie de toată, că mie îmi trebuie doar câteva bucățele. Și încă o dată pe o direcție. Să o mărunțesc. Fulgii aceștia de ciocolată vor merge la brioșe. Da, o să iasă o nebunie de brioșe, nu alta. Acum urmează să aduc de la frigider aluatul și să ne apucăm de treabă. Ia că a trecut o oră de când aluatul ăsta minunat stă și se relaxează la frigider. Exact cum trebuie să fie. Și v-am rămas, așa cum bine știți, v-am rămas dator cu o explicație. Să vă spun despre ce este vorba cu acest aluat. De ce trebuie procedat în felul acesta? Între timp dai repede fuga la cuptor, îl încingi bine, maximul cât poți să-l încingi tu. Da, eu folosesc un cuptor electric și ca idee l-am setat la 240 de grade. Asta e temperatura ce am nevoie la el. Iar motivul pentru care fac acest lucru, temperatură înaltă cu temperatură joasă, este următorul lucru. Diferența mare de temperatură va face aluatul să expandeze, să înflorească și să avem niște brioșe nemaipomenite. Iar în cele ce urmează am să pun teoria asta în practică, să vedeți și voi că nu glumesc câtuși de puțin. Deci, aluatul rece, am să aduc tava și ne apucăm de turnat în forme. Iată aici, eu prefer să mă folosesc de puș cutuit pentru că în felul acesta nu fac prea multă mizerie. Așa că am să iau din aluatul acesta minunat relaxat. Am să pun aici
Ce bine arată. Închid și să înceapă treaba. Așa că iau frumos și torn, dar nu umplu de tot. Atât. La fel și aici. Și așa am să procedez cu fiecare în parte. Să spun pe 3 sferturi. Acum am să-ți dezvălui un secret știut de toată lumea. L-am folosit la cake și a avut rezultate nemaipomenite. Așa că vârful de cuțit, băgat în puțin ulei și tai mijlocul. Uite așa. În felul acesta îi dictăm creșterea și vor crește foarte, foarte bine. O cruciuliță așa pe mijlocul ei. Am să pun și ciocolata, că nu degeaba am mărunțit-o. Pun așa câțiva fulgișori. Iar acum, dragii mei, mă duc cu ele de grabă la cuptor preîncălzit, așa cum am spus, la 240 de grade căldură de jos și de sus. Iar când le bag la cuptor, reduc temperatura la cuptor la 210 grade și las 15, maxim 20 de minute să înflorească. Așa că revin către voi când sunt exact cum trebuie. Cele mai bune brioașe, cele mai crescute, cu secrete, cu tot. Acum le vedeți imediat. 20 de minute mai târziu. Și gata, dragii mei, vin țuguiatele. Ia uite-le. Uite-le aici ce bine arată. O minunăție de brioșe și da, într-adevăr, arată foarte, foarte bine. Au crescut exact cum a spus, uite aici, tăietura, s-au dus așa frumos, le-am ghidat creșterea și arată nemaipomenit. Dragii mei pofticioși, haideți să vedem cum sunt la gust. Dacă sunt, așa cum am spus, ceea ce trebuie. Și, sincer să zic, abia aștept să gust. Hai să vedem cum au ieșit. Dacă tu n-ai mâncat, ei bine, nu știi ce ai pierdut. Dar copiii tăi trebuie musai să mănânce așa ceva. Imaginează-ți câtă bunătate am eu aici. Imaginează-ți ciocolățica asta, imaginează-ți aroma de vanilie cu lămâie. O nebunie, senzație aș putea spune. Deci dam plouă în gură numai când mă gândesc la ele. Arată senzațional. Am niște brioșe nemaipomenite. Și da, privește numai un pic la asta cum a bătut vântul. Uite aici, a crescut și s-a lăsat. E ca pălăria lui Guguță. Hai să vedem cum e interiorul. Am să folosesc pe asta, că cele de aici, priviți și voi. Mi-au ieșit mai exact 15 brioșe. Ia uite, uite ce bine s-au făcut. 20 de minute atât au stat la cuptor. Am să o tai pe jumătate. Chiar dacă încă e fierbinte, nu e nicio problemă. Ia fi atent aici, cât e de pufoasă, cât e de aerată. Mamă, și ce miros, Doamne Sfinte. Wow, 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 wow. Hai să vedem cum e, dacă e ceea ce trebuie sau nu. Wow! Genială, genială, atât de bună, nu-ți vine să crezi. O nebunie, nu alta. Uite aici ce pufoasă, uite ce bine a ieșit. Și da, sunt brioșele care îmi plac mie cel mai mult. Cu gust așa ușor de vanilie, ușor de lămâie, exact ceea ce trebuie. Și au crescut, privește și tu. Privește și tu ce frumos au crescut. Uite aici trucul acela, o tai puțin și dictezi creșterea. Și își capăt așa un țugui interesant, aș zice eu, capăt înălțime. O brioșă fără înălțime, ei bine, nu prea se pune. Dragii mei pofticioși, acestea fiind spuse, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, vă mulțumesc că vă plac rețetele mele, că mă urmăriți peste tot, inclusiv pe pagina mea de Facebook, unde mă găsiți într-un alt format, cu completări pe rețete, cu scris, cu tot ce trebuie. Te invit și acolo să-mi dai un like, o apreciere, o distribuire. Și da, până data viitoare, când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți români de amintiri mereu pofticioși, cu gândul la bunătăți, căci așa se cade. Eu l-am luat pe Constantin, mă duc să servesc brioșe în liniște cu copiii. Te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super, super delicioasă. Pa, pa și toate cele bune! Pa, pa!